În ajunul sărbătorilor de iarnă, compania de construcție Recons Civil a inaugurat un nou complex locativ situat pe strada Mircea cel Bătrân 42/2. Cu această ocazie a fost organizat un întreg program festiv pentru beneficiarii apartamentelor. Clădirea nu este înaltă și se înscrie perfect în stilul arhitectonic al zonei. Tradițional pentru companie, noii proprietari s-au ales cu apartamente la cheie. În blocul acesta erau vândute toate apartamentele, înainte cu jumătate de an erau toate vândute. De ce ele sunt întrebate la noi? Numai dintr-un punct de vedere, omul are posibilitatea să aleagă culoarele, să aleagă terracotă, să aleagă modelul cum vrea să trăiască. Noul bloc, aflat într-o zonă importantă a sectorului Ciocana, a atras atenția și autorităților locale. Ca nume Recons Civil este un antreprenor cu bună credință, deci are lucruri frumoase și de calitate. Oamenii au înțeles că este cu mult mai convenabil și financiar și organizatoric de a primi un apartament deja gata. Noul bloc locativ se încadrează perfect în standardele impuse de Recons Civil. În această casă sunt nu doar apartamente în variantă albă la care suntem obișnuiți, dar și o scară întreagă cu locuințele finisate la cheie. Acestea sunt dotate cu utilaje casnice și mobilier de cea mai înaltă calitate, cu bucătării completate, la fel ca băile. Ce intri deodată și trăiești, nu mai asculți tot un an întreg de reparații și în scara asta toată lumea are reparații la cheie, adică nu te deranjează cu reparații inutile. Și am avut un apartament tot la dânsă și mi-a plăcut, pentru că l-am vândut că era mic, am luat altul mai mare, dar de la altă companie și era cu mult mai rău, mai rău calitatea la lucrări îndeplinite. Și acum iarăși ne-am întors la Recons. Ți-ai ales camera deja? Da. Și cum este ea? Mare și frumoasă. Asemenea tuturor proiectelor realizate sub marca Recons Civil, la momentul inaugurării blocurilor, acestea sunt deja conectate la rețelele de apă, canalizare, energie electrică și, începând cu ziua de azi, la rețeaua de gaz. Locatarii au deja posibilitate să-și încălzească apartamentele pentru sărbătorile de iarnă. Compania de construcții Recons Civil este unul din liderii pieței de construcție din Moldova. În cei peste 18 ani de activitate, compania are un portofoliu de peste 28 de proiecte finisate și date în exploatare.